Salutare, bun găsit! Ce credeți? Că dacă nu mai postez despre panourile fotovoltaice, nu o să mai fac upgrade-uri? Ei bine, astăzi vreau să vă prezint noua achiziție, pentru că bătrâna Amplenes nu mai face față consumatorilor mei. Am mai comandat o baterie și de data asta este un monstru de baterie. Uitați-vă și voi la ea cum arată. E împachetată, cred că e mai mică, dar oricum se vede diferența. Invertorul Amern, ăla ieftin, după un an de zile merge impecabil. Acum este ora 9:35 și deja sunt la 3-a linie de încărcare. Toată noaptea am consumat energie electrică pentru că v-am spus că mă încălzesc cu energie electrică. Nu mai fac focul, deși am centrală pe lemne. Sper să folosesc cât mai puține lemne în această iarnă și vreau să facem împreună acest unboxing, să vedem, bă, m-o fi păcălit chinezul, nu m-o fi păcălit, să vedem ce se află în acest palet. Și o să-i fac și cuplarea la acest invertor, iar această baterie o să o trag pe dreapta, n-am ce să fac cu ea, poate vă prinde vouă de folos, cine știe, dacă îmi faceți o ofertă acolo modică, vă dau să scap de ea și chiar și acest invertor, dacă vă face trebuință, îl puteți avea și pe ăsta, că trebuie să eliberez din spațiu de aici. Acestea fiind spuse, hai să vedem ce se ascunde aici și mai vorbim după aia. Ăsta e caterul meu, știți cu toții că meseriașul niciodată n-are sculele la el. Are 160 de kg, ceva de genul. Ia să vedem. Păi e mărișoară. Haide, să vedem acum, mi-o fi trimis pietre, chinezul sau nu mi-a trimis pietre? Că dacă mi-a trimis pietre am cam speclit-o. Oricum am stat destul de mult după ea bateria, e luată din China. Din păcate, domnul Bolojan a mărit taxa la toate astea de fotovoltaice, așa că diferența era prea mare pentru a comanda din România. Bineînțeles, chinezul o aduce în Polonia și așa mai departe. Asta e viața, nu avem ce să facem, ne adaptăm și noi. Cu părere de rău că trebuia să susținem economia României prin acel TVA. Da? Dacă așa gândesc ei, nu fac politică, să știți. Hai să vedem cum o desfac. Se pare că nu o să-mi ajungă doar cuțitul. Wow! Eu trebuie să mă duc să aduc un ciocan, că nu se poate așa ceva. Mă duc să aduc un ciocan, că e gravă treaba cu ea. E foarte bine ambalat. Victorie! Deci am făcut și lemne de foc acum odată cu... E țiplă pusă această baterie. Acum să o scot eu mai repede, asta e. Bine, asta o să, probabil că o să mai tai la montaj, că nu vă interesează pe voi cum am desfăcut-o. Ce voiam să vă zic e că, aduceți-vă aminte, acum vreo 2 ani și ceva, când am început această aventură, că mulți în comentații acolo, Daniel, este ieftin curentul, bagi banii aiurea degeaba, când o să scoți investiția? Vedeți, acum lucrurile s-au schimbat, cumva am anticipat ce a venit și investiția acum se scoate mult mai repede. Dacă ar fi să luăm în calcul acest invertor, pe care am dat vreo 2000 și ceva de el, 500 de euro am dat, deci 2500 de lei, da? Acum ar putea să se strice pentru că deja și-a scos banii și a scos și profit. Dacă aș fi luat unul din ăla scump, probabil nu mi-aș fi scos banii, dar hai să renunțăm la prejudecățile că toate astea chinezării și nu știu ce, și există doar câteva branduri din astea pe care ar trebui să le cumpărăm. Bineînțeles, reclama e peste tot, dar până la urmă invertorul ăsta face ce fac toate, nu? Nu mai am răbdare. Nu mai am răbdare. Doamne, dar nu se poate așa ceva, dar ambalatul... Oh.
ușor. Și eu care voiam ca să fac cu cuțitul. Hai odată. Sincer, nu mă gândeam că e așa de greu să faci un unboxing de genul. Nu mă gândeam că gata, o scot. Dar hai să o vedem. Aoleu, ce vedem ce se ascunde aici. Cred că au verificat ăștia de la vamă, că se pare că e umblat un pic la scociul ăsta. Sigur au verificat-o. Mai are un rând de scoci pus. Manual de folosire. Păi dar e bine ambalată, mă, ce naiba. E foarte bine ambalată. Și bine, are un din ăsta pe aici. Ce naiba o fi asta? Sunt cablurile. Cred că sunt alea de paralel, că spre ascult, dar ce cablu gros. Rezistă la 200 de grade Celsius. În fine. Ok, deci pe ăsta l-am. Bă, dacă a trimis cablurile, înseamnă că a trimis și bateria. Greu. Nu mai am răbdare, nu mai am răbdare. Aha! Deci am ambalat-o de rezistă la bomba asta. Așa. Bun. Sunteți pregătiți? Ce trănă? Fii atent că e pe roți. Băi, las-o naibii de treabă. Are și roți. Se ridică, gata. Hai. Greu. Hai să mai încercăm o dată. Oi, Doamne, dar ce-o fi aici? Asta puteam să o țin și afară în ger, că e super izolată chestia asta. Deci asta este bateria. Să-ți văd ce cutie aici. Asta e bună, că poți să pui în ea gheață și bere și vara lejer stăină. Deci uitați-vă și voi la mândrețea asta, la frumusețea asta de baterie. Mânca ori tata pe ea, să o mănânce tăticul pe ea. Trebuie să o dau jos acum de aici ca să dau paletul ăsta. Nu faceți ca mine, că e foarte grea. Ei, gata. Și asta este bateria. Dacă ați rămas. Hei, ce ai? A început să facă fițe? Fiți atenți, singură s-a aprins. Nu se poate așa ceva. M-ai simțit? Are vreun senzor de prezență umană? Fiți atenți și voi la aici. Asta este bateria. Vă zic și prețul, bineînțeles, să nu uitați că vă zic și prețul și capacitatea. Că o să o folosesc la încălzirea casei. Cum o să o folosesc eu la încălzirea casei? Păi, hai să vă zic cum o să o folosesc. Dacă ați văzut în clipul precedent, am cumpărat un aparat de aer condiționat TCL pe care l-am montat sus la mine în dormitor. Între timp am mai comandat încă unul, deoarece am fost foarte mulțumit și nicio reclamă asta. Nici pentru asta, nici pentru TCL. Și am văzut că pot să-mi încălzesc atât dormitorul cât și întreg etajul cu acel aparat. Asta, bineînțeles, că am o izolație bună și o să mai pun la suplimentară. Iar dacă am văzut că merge cu un aparat, am mai pus încă unul. Și practic mie îmi consumă undeva o medie de 700 de W pe oră acel aparat de aer condiționat. Bineînțeles, nu merge într-una, da? Și acum ce am zis eu, bă? Mai pun unul jos, îl folosesc eu apă la blană, să încălzească jos și căldura, bineînțeles, se duce și la partea de sus a casei și în caz de extreme, încât nu e soare afară, atunci să folosesc centrala pe lemne. Folosesc și lemne la țară. Dar mândrețea asta o să-mi asigure
încălzirea pe timpul iernii, adică să pornească să întrețină căldura cele două aparate de aer condiționat. Pentru că aici avem cantitatea de, să zic că sunt 16 kW, să nu zic că știu exact. Am și uitat de când am comandat, v-am zis că a durat ceva până a venit. Deci baterie de... Deci fiți atenți, asta are 51,2 300 de amperi și are 15,36 kW, adică are, să zicem, 15 kW, da? Asta este capacitatea ei de stocare. Eu până acum o foloseam pe asta săraca, îmi ducea cei 3000 de W ai boilerului, aer condiționat, ducea cuptorul, mașina de spălat, dar a venit momentul în care câteodată trebuie să mai mărești consumatorii și vreau să mai adaug alți consumatori pe lângă ceea ce am eu și pe lângă cele două AC-uri și nu mai face față. Așa că asta e bateria, hai să o conectăm, dar pentru asta trebuie să facem așa. În primul rând deconectăm casa și să treacă pe rețeaua națională și apoi o să deconectăm invertorul. Bun, el tot încarcă bateria și acum, draga mea, bateria Amplenes, a venit momentul să te scoatem din funcțiune. Ce să-i facem? Dacă asta este, ai fost bună, poate îți găsești un client, că încă mai funcționezi, dacă nu, asta e viața. Ce bine că nu mai văzi astea. Deconectăm panourile, primul șir, al doilea șir, am oprit bateria și a venit momentul să o montăm pe cea nouă. Așa mai dacă s-auzea prea mare gălăgia. Și cum o să facem noi montajul cu cea nouă? Păi cablurile le am de la asta, o să văd aici în spate ce și cum. Asta nu o să vă arăt pentru că eu nu sunt expert în montajul bateriilor. Asta o să trebuiască să o faceți voi dacă citiți manualul sau dacă apelați la cineva autorizat. În cazul meu eu sunt ăla autorizat, că mă bag și o fac pe riscul meu. Eu o să citesc manualul de instrucțiuni, cum să fac conexiunea bateriei cu invertorul, după care o să fac setările, să văd dacă le ia automat, ar trebui invertorul ăsta să le ia automat și după aceea ne vedem imediat când o să ridic siguranță și o să cuplez panourile fotovoltaice și să vedem ce se întâmplă. Sper că ați dat și voi like, dacă n-ați dat like e cazul să o dați și ne vedem imediat. Gata, am făcut montajul, am încercat să instalez și aplicația lor, dar trebuie să trimit un SMS, cumva, nu știu, să configurez, că are și aplicație, se conectează și Bluetooth la baterie. N-am mai avut răbdare, am conectat-o, s-a conectat foarte ușor, cu niște șuruburi M8. Am pornit bateria, am pornit invertorul, are 53 de volți acum, cred că se și vede, o să dau un zoom. N-am mai rămas de făcut decât să verific setările. Am verificat setările, am selectat aici tipul de baterie și am văzut că este tot ok, că și invertorul ăsta ieftin, dar are acolo niște tipuri de baterie, AGM, litiu, fier fosfat și poți să-i pui și în mod user atunci când nu ai comunicare cu invertorul. Dar el acum ar trebui să comunice, că am pus și cablul ăsta. Vreau să dau drumul la panouri să văd dacă încarcă și după aceea o să mă duc să-mi bag credit ca să pot să descarc și aplicația. O să vă mai țin la curent prin clipuri scurte și alte chestii. Acum, momentan sunt încântat de ea, e ce trebuie. Dacă vedeți că nu are nicio marcă pe ea, ăsta e adevărul, nu are nicio marcă pe ea pentru că toate sunt făcute pe acolo și contează doar cine le asamblează. Dacă îmi scrieți în privat o să vă pun și de unde am luat-o dacă vă interesează. Costul ei total a fost de vreo 9.800 și ceva de lei, cam pe acolo, până în 10.000 de lei. În mod normal costa aproape de 12.000 de lei, dar au făcut ei reducerea pentru că TVA, înțelegeți voi. Așa că cam asta e costul pe care eu l-am plătit. A venit într-o lună jumate, aproape 2 luni a venit. Acolo a fost și o prostie din partea mea, dar și un tricky din partea celui care a vândut-o, că cumva era ascunsă că până la data de o să sosească și eu am crezut, citind review-urile, că o să vină în 10 zile, cum a venit de obicei. Dar se pare că e model nou, dacă a venit direct
din China, a venit cu vaporul, cu ce venit. Hai să-i dăm drumul la, să vedem dacă încarcă. Acum face POC sau nu face POC? Ia să vedem. Primul șir. Nu se aude nimic? Nimic, hè? Șirul 2. Vai, nu se aude nimic. Ba da, acum se aude. Deja beculețul s-a schimbat aici la invertor, asta înseamnă că el primește din panouri. Și ați venit ce încărcare avem? Avem odată 560 de W dintr-un șir și 850 din alt șir. Într-adevăr, este iarnă, nu este soare, așa, dar gata, crește, avem 1 kW dintr-o parte și din altă parte avem 900 de W. Deci e treaba bună, echilibrează. Încărcăm cu vreo 38 de amperi. Și deja avem 54 cu 9 și tot încarcă, au 55 și acum trebuie să pornească avionul. Ia fiți atenți. A pornit, nu? Se încarcă destul de repede pentru că, în fine, că nici nu i-am dat încărcarea maximă, i-am dat la 100 de amperi. Până acum eu pe asta o încărcam cu 70, dar acum se pare că îi dă blană. Da. Deci îi dă 2 kW dintr-un șir și din celălalt îmi ia 1,7. Deci îi dă cu 3,7 kW. 69 de amperi, 72 de amperi, 73. Deci ia bine de tot. Da. Deci sunt mulțumit de ea momentan. Trebuie să fiu mulțumit la banii pe care i-am dat. 83 de amperi dă. O să vă mai țin la curent și cu aplicația cum funcționează. Dar trebuie să v-am zis, e complicată configurarea și nu stau acum să o conectez la aplicație. Cu siguranță o să trebuia să fac asta, dar ea funcționează și fără. Iar acum, în momentul adevărului, să dăm drumul la energie electrică în casă. Și cam asta este. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă aveți întrebări, mi le puteți adresa, dar nu într-un mod în care eu o să vă răspund ca un specialist. Pentru că eu nu sunt un specialist în acest domeniu, sunt autodidact, mi-am făcut singur și dacă a fost să greșesc ceva, am greșit eu pe banii mei. Cam atâta, la revedere!